Salvați rețeta dacă vreți să pregătiți și voi cea mai bună și cea mai pufoasă prăjitură cu vișine. Simplu de realizat, foarte gustoasă și foarte aromată, o veți face pe toată perioada verii. Nu trebuie să separați ouă și nu aveți nevoie nici măcar de un mixer. Haideți să o pregătim împreună. Ca ingrediente vom avea nevoie de 700 de grame de vișine fără sâmburi, 8 ouă, 600 de grame de făină, 400 de grame de iaurt grecesc, 100 de grame de unt topit, 100 de ml de ulei, 250 de grame de zahăr, 5 grame de bicarbonat de sodiu, o lingură de esență de lămâie, 15 grame de praf de copt și puțină sare pentru gust. Pentru început voi avea nevoie de 8 ouă la temperatura camerei. Le pun într-un bol, iar peste ele voi adăuga zahărul și puțină sare și voi amesteca bine cutelul pentru aproximativ 5 minute. După ce am amestecat foarte bine ouăle și zahărul, voi adăuga uleiul, untul topit. Dacă doriți, puteți înlocui untul topit tot cu ulei. Mie îmi place să folosesc și puțin unt pentru un plus de gust. În continuare voi pune și iaurtul grecesc, care are 10% grăsime. Este și el la temperatura camerei. Și voi amesteca din nou. Mă interesează să obțin o compoziție omogenă. Pentru aromă voi adăuga esență de lămâie, însă puteți pune orice fel de esență vă place vouă. În acest amestec voi adăuga făina, bicarbonatul de sodiu și praful de copt. Voi amesteca doar că să încorporez bine făina. Voi turna compoziția într-o tavă dreptunghiulară cu dimensiunile de 35 pe 25 de cm. La baza tăvii am pus hârtie de copt. O nivelez cu grijă. Iar deasupra voi pune vișinele. După ce am pus o grămadă de vișine deasupra, voi pune prăjitura în cuptorul preîncălzit la 175 de grade pentru aproximativ o oră. Înainte de a o scoate, verificați-o cu o scobitoare care va trebui să iasă curată. Prăjitura este gata și miroase absolut minunat, însă înainte de a o felia, va trebui să o las să se răcească pentru cel puțin o jumătate de oră. Dragii mei, aceasta a fost rețeta mea de prăjitură cu vișine. După cum puteți vedea, a crescut foarte mult, este de-a dreptul uriașă și dacă vă plac prăjiturile care au fructele deasupra, adică nu se scufundă deloc, aceasta este prăjitura pentru voi. Fructele rămân mereu deasupra și bineînțeles că puteți înlocui vișinele cu fructele voastre preferate. Și ca să vă dați seama cât de înaltă este această prăjitură, o puteți compara cu palma mea. Este de-a dreptul uriașă, foarte bine crescută, este moale și nu este deloc înnecăcioasă, dimpotrivă este ușor umedă datorită untului. Are foarte multe fructe și uitați cât este de pufoasă. Nu este nici foarte dulce, așa că dacă vă plac prăjiturile un pic mai dulci, puteți suplimenta cantitatea de zahăr cu 50-100 de grame. Prăjitura se poate servi și pudrată cu zahăr, asta dacă vă place, sau îi puteți adăuga o cremă de ciocolată. Ciocolata merge minunat cu vișinele. După cum am spus, puteți folosi orice fel de alte fructe și puteți face prăjitura și în formă de chec, de brioșe sau pur și simplu de blat de tort. Dacă v-a plăcut rețeta, ne-ar ajuta foarte mult să ne lăsați un comentariu, un like și un share. Mulțumim! La revedere!